Antoniu Cuibuș are doar 6 ani, dar povestea lui e una pe care niciun copil nu ar trebui să o trăiască. S-a născut prematur cu probleme grave de sănătate, stenoză pulmonară, suflu sistolic și o boală genetică rară, neurofibromatoză. De atunci, fiecare zi a fost o luptă. An la rând, părinții au făcut tot ce au putut pentru a-l ține pe picioare. Dar acum, un nou diagnostic i-a dat lumea peste cap. Scolioză severă, care înaintează cu o viteză alarmantă. Coloana lui Tony se deformează pe zi ce trece. Medicii au fost categorici. Dacă nu este operat urgent, riscă să nu mai poată merge. Asta ar însemna să îi se fure copilăria, dreptul la joacă, la râs, la viață practic. Scolioza lui Tony nu este una obișnuită, ci una specifică neurofibromatozei, care crește foarte repede. Iar dacă nu este tratată la timp, poate să ducă la paralizie. Operația care îl poate salva pe Antoniu costă 34.000 de euro. Pentru familia lui este o sumă de neatins, dar împreună o putem strânge. Orice donație, oricât de mică, e o rază de speranță, o șansă ca băiețelul să meargă din nou la grădiniță, să se joace cu fratele lui și să zâmbească fără durere. Fii parte din povestea lui, ajută-l pe Tony să rămână în picioare.